la geam, s-o dat jos și ăla s-a dus în partea aia, alt așa, agresiv cumva. Și n-am fost atent când am dat cu spatele și l-am frecat puțin. Era dezastru, era infecție, nu știu. De cât mi-au dat? 200 de euro. Deam că mor, mă, frate, simțeam că mă trage diavolul la el în pământ. Poate am avut eu un ghinion. Asta nu înțeleg eu de multe ori, mă, frate. Am ajuns pe Belgia, mai am 20 de minute de condus, 21. A fost aici ceva accident, am pierdut puțin de program. Sunt curios dacă găsesc parcare. Hai să vedem. Sunt obosit, am avut program de 10 ore, 4 încărcări. Oare ce-or făcut ăștia aici? Accident în lanț, cred că a fost. Doamne ferește. Vine o parcare pe la 30 de kilometri, cred că era. Cu Peco, dacă nu, na, pe Belgia, pe ieșiri, de multe ori sunt poduri pe ăsta autostradă. Ieși și treci podul sau la intrare, adică pe ieși și chiar după ce ești sunt străzi sau naționale de astea cu locuri unde poți să te parchezi pe marginea drumului, cum ar veni. Sunt curios dacă găsesc și eu acum. Că, da, nu prea găsesc, sincer, mai ales la ora asta aici, 9 fără un sfert. Mă îndoiesc să găsesc așa din prima, ar fi bine. Aș avea și eu Peco, na, dacă am nevoie la baie, să-mi iau o cafea dimineața sau așa, dar da, nu știu, hai să vedem. Nu prea îmi place pe Belgia, vă zic sincer că pe Belgia sunt foarte strict, cel puțin așa a fost experiența mea cu poliția, de exemplu, dacă mergi printr-un oraș și ai limită de tonaj, imediat au venit după mine, mi-au dat amendă, nu au stat la discuții. Sau odată eram parcat, pe Germania și pe Franța și pe Germania și pe Cehia, te mai parchezi și la intrarea în parcare unde e Peco, poate e mai lat și poți să te parchezi într-adevăr necorespunzător, dar te poți parca și are loc să treacă un tir, poate mai greu, poate, Și m-am parcat odată așa pe Belgia și imediat a venit, făceam 24, pauza de 24 și m-am pus să mă mut. Nu sta la discuții, s-o și dat jos la mine, erau în civil. Am zis că, domne, că e pauza, că aveam 18 ore. Vă dați seama ce înseamnă asta, aveam deja 18 ore și era duminică pe la amiază, parcă. Asta a fost mai de mult, oricum. Că stați măcar să mă mut cu minutul, le-am zis, cum am putut pe engleză. Sau le-am zis că scot cardul, că nu, că acum s-o dat jos, s-o venit la geam, s-o dat jos și ăla s-o dus în partea aia, alt așa, agresiv cumva. Și n-am avut ce să fac, trebuit să mă mut, noroc că am avut loc de parcare tot acolo în parcarea aia. M-am băgat la turisme și atunci eram pe 3 poziții și cumva m-am încolăcit pe acolo, pe niște locuri de parcare. Dar mi-am spart pauză, vă dați seama, după aia luni am plecat târziu. Și de-aia zic, și ultima dată, cred că acum o lună sau 2, ori a fost ceva, stau, sau nu mai știu ce a fost. Nu, am mers la o descărcare și eu mai am de multe ori descărcări unde e limită de tonaj, dar n-am ce să fac, eu trebuie să ajung acolo să livrez. Și mergeam așa la o descărcare de asta în Belgia și la un moment dat am văzut că în față unde era traseul meu arăta indicator de ăsta rutier că e închis și să urmeze, cum îi zice, ocolirea. Pe Germania știu să le urmez, în Belgia și limbile astea ce se vorbesc franceză și cum îi spune la aia, așa, nu le știu și nu știu nici, nu sunt familiarizat, să zic așa, cu indicatoarele. Și am zis, hai să mă duc pe acolo, că și zicea înainte blocat ceva, Omleitung sau ceva scria, nu mai știu exact, pentru că peste 3 tone jumate și mi-a arătat în dreapta și eu după aia m-am dus tot după ăla. M-am dus, bineînțeles, și după
ce mi-a reconfigurat mie traseul, dar unde vedeam indicatorul ăla, o luam pe acolo cu deviație. Și am ajuns la un moment dat pe un sector, am trecut și pe un pod foarte îngust. Nașpa a fost. Nu am fost poate nici eu destul de atent, nu mi-a convenit nici mie că era și îngust. M-aș fi dus pe unde trebuia, dar asta era indicator că e închis drumul. În fine, și am trecut pe acolo, după aia era tona 7 tone jumate, imediat au venit după mine și în spatele meu mai erau vreo 2 cu tractoare de alea mari și cu plug sau mari, care eu zic că depășeau 7 tone jumate, acum nu știu cât cântărește un tractor de la. Și numai mie mi-a dat amendă, cât mi-a dat, 200 de euro. Și am vrut să specific, să scriu pe procesul verbal că am urmărit ocolirea, dar nu m-a lăsat. În fine, și de-aia zic, nu prea îmi place Belgia. Să nu mai zic de dușuri, că dușurile foarte jegoase, cred că de 2 ori am făcut duș pe Belgia în toată viața mea, tot timpul m-am ferit. Eu am vrut să fac de mai multe ori, dar am ajuns în duș sau m-am dus prima dată la baie, că de multe ori fac așa, mă duc prima dată la toaletă și de multe ori ai ocazia să vezi și dușul. Mai ales, pe Franța, unde e gratis, sau și pe Belgia, poate prins pe unul care iese, sau vezi cum arată toaleta și îți dai seama cam cum e și dușul. Au fost și alte dăți când am plătit și n-am mai făcut duș, am plecat, că era jeg, era dezastru, era infecție, nu știu. De-aia zic, nu prea, și țara așa, în general, Belgia asta e cam jegoasă, să nu mai zic de străzi, v-am zis, multe restricții de tonaj, străzile înguste. Tot în Belgia mi-am și zgâriat bara de la camion, că era blocată o stradă și Maps-ul nu a văzut-o blocată, nu era actualizat sau așa. Și m-am dus seara pe 3 tone jumate, după aia mi-am dat seama că mă înfund, trebuie să mă întorc într-o intersecție și erau bolovani de aia. La ei se practică mult, pun bolovani de aia să nu poți să mergi cu tirul, camionul lung, să te virezi ăsta. Și n-am fost atent când am dat cu spatele și l-am frecat puțin. Am frecat puțin bara camionului. 14 minute mai am. Da, în rest de Belgia, ce să vă mai zic. La Antwerpen acolo tot timpul e păringhi, stau, e aglomerație, adică prețurile foarte scumpe. Hai să vedem dacă găsim parcare. Deja trebuie să mă pregătesc psihic să dau peste program, cred că ceva minute. Ia GPS-ul ăsta, ce parcări ne dă? Încă nici nu e 11 km, nu vine parcarea aia de care ziceam. Mai încolo. Sincer, cu dușurile nici pe Franța nu prea-mi place, că toate că-s pe gratis, sunt multe, jegoase sau mici. Duș la duș, frate, odată ai hainele de pe tine care sunt murdare, nu le mai iei pe tine. Și asta îți ocupă spațiu după ce ai făcut duș. Sau și când intri în duș, nu le pui pe jos, să iei toate bolile de pe jos în puii mei. Dar trebuie un cuier măcar, sau 2, sau un scaun, ceva, să le lași. Și după aia, eu, de exemplu, am rucsac în care îmi pun hainele de schimb, prosopul, șamponul, gelul de duș și mai cum îi spune, o gentuță cu mașina de bărberii și așa mai departe. Da, și de multe ori în Franța intri, îi dușul acolo care stropește tot, la cât e de mic, stropește tot, ai poate doar un cuier sau de multe ori n-ai și atâta. Da, unde îmi pun eu dacă mă duc încălțat și mi-au șlapii de duș? Și unde îmi pun eu Adidas sau cu ce mă duc încălțat acolo? Îi las pe jos și stropesc cu totul sau... Da, și vă dați seama că nu e foarte confortabil, adică nu zic, de multe ori intri, faci rapid un duș și aia e, dar câteodată mai vrei și tu să mai stai la un duș, să-ți faci un duș ca lumea, să te mai relaxezi. Eu asta fac doar în Germania, adică pe Franța foarte rar sau pe alte țări. În Germania, când chiar îi te bagi frumos la un Autohof, Autohof înseamnă o parcare cu plată pentru camioane, bineînțeles, și pentru mașini, unde ai Beko, restaurant, duș și e mai bine, de multe ori ai și cazinouri sau mai multe chestii, dar e cu plată.
Între 15 euro și 25-30 de euro costă pe o noapte. Și de multe ori ai inclus în banii aia un cupon la restaurant sau un shop de 10, 5, 15 euro. 15 euro mai rar. În fine, și de obicei acolo ai niște băi mai curate, ai, cum să zic, la duș ai șarpe. La dușurile astea normale, văd de multe ori abia picur apa, adică stau 10 minute numai să mă ud. Și mai și zic că și în Germania, teoretic în Germania, pe autostradă, la fiecare beco este duș. Asta în cazul în care nu știți sau să uite cineva începător sau să uite cineva care nu-i șofer și are curiozitatea asta. Deci și în Franța la fel, și în Belgia la fel, cred. Dar nu-ți doresc să faci duș în Belgia, sau cel puțin eu asta am trăit, frate, și v-am spus, de multe ori am și plătit și am plătit degeaba, că n-am mai făcut duș. Deci există la beco-uri dușuri. Teoretic la fiecare beco ar trebui să fie duș. În Belgia de multe ori mi-au spus și că ei nu funcționează, că să nu mai zic pe Slovacia, dacă mergi către casă și te bagi la o pauză, vrei să faci un duș înainte să ajungi în penultimul program, puteți să zic, frate, că e defect. Tot m-am gândit, ar trebui să le fac o reclamație ceva la protecția consumatorului sau nu știu, că e frustrant câteodată. Că nu mai a pus să faci pe Germania, că te grăbești cu programul cu ăsta și nu mai ai unde să faci, sau pe Ungaria, dar pe Ungaria, dacă nu trebuie să faci pauză de 45 ca să faci un duș, zic eu că nu o să faci tu extra pauză de 45 să faci tu un duș, că știi că mergi și după aia ajungi acasă și faci ca duș. Germania e cel mai familiarizat și vorbesc limba, nu perfect acum, dar mă descurcam în orice situație, înțeleg orice. Și da, cum ziceam, la beco-uri sunt dușuri, trebuie plătite, nu sunt gratis pe Germania. De obicei de cam 4 euro dușul și zice că 30 de minute să stai maxim. Și e cât de cât mai ok, că au o ghiuvetă, au și WC-ul la duș, nu știu cum să zic, în baia aia au perete de sticlă, majoritatea în Germania, să nu stropești peste tot, au cuiere și mai au și un scaun de ăla pliabil, cum să spun. Și poți să te desfășori mai altfel în puii mei. Așa, pe țările astea, eu nu știu cum zic alții, că ei sunt bucuroși, lor îi place pe Franța, că e dușul pe gratis, n-ai treabă, că e fain, nu știu. Poate am avut eu un ghinion, nu pot să-mi dau seama. Să nu mai zic că ori am pățit, cred că să uit prosopul, să uit să-mi iau prosopul la duș. Și am făcut duș și mă scuturam ca și câinele. Pe aia au trebuit să mă șterg cu tricoul sau cu bluza portară. N-am avut ce să fac. Și de-aia zic, nu, Belgia. În Belgia și multe firme pe unde încarc eu. Program scurt, adică scurt. Închid de vreme, să zic așa, pe la 4, 5. În Germania mai râs până pe la 6, mai sunt, te mai așteaptă. Belgia, nu, mai altfel. Am fost odată în vizită, nu în curs, am fost în vizită la Antwerpen. E interesant pe acolo, dar îți dă așa un vibe de o țară mai așa, mai jigoasă, e și periculos Antwerpenul. Duc aminte că am mâncat ceva bun acolo și eram mai mic când am fost. Eram mai tânăr și am luat o bicicletă de aia electrică, atunci nu erau peste tot, nu le vedeai peste tot. M-am dus cu bicicleta aia în parc, bicicleta, trotinetă am vrut să zic, nu bicicleta, mă bâlbâi. S-a obosit, am avut și o răceală
un virus am avut, ceva grav, adică, bă, nu știu, primele zile, adică totul a început, dacă stau să mă gândesc mai bine, totul a început, am filmat eu primele clipuri, e o poveste mai lungă, că eu am filmat primele clipuri și după aia, peste câteva zile am avut o pauză mai lungă în Belgia și am zis, bă, dacă tot am pauza, hai să scot laptopul, să golesc și cardul de pe cameră, că na, aproape s-a umplut tot, să mi le copiez în laptop și să golesc cardul, să fie gol iar, în fine, l-am golit, adică le-am copiat în laptop, m-am uitat peste ele puțin, cardul era încă băgat, aveam ambele fișiere deschise, și cardul unde erau clipurile și folderul unde am copiat clipurile. Și ce am făcut, ce n-am făcut, după ce m-am uitat peste ele, erau, m-ar veni efectiv primele clipuri filmate și eram curios cum se vede, cum se aude, cum mă comport eu, cum vorbesc, în fine. Și după ce le-am copiat, am zis, na bun, dacă le-am copiat, hai să șterg. Adică da, asta era unul dintre motivele principale pentru care am zis să intru pe laptop, că să umpluse cardul, era aproape plin și am zis că mai vreau să filmez. Bă, și nu știu cum am selectat clipurile și am dat Shift Delete, că eu așa pe laptop și așa dau direct Shift Delete, nu mai stau să le bag în coș, să nu știu ce. În fine, și după aia m-am panicat, am zis, bă, am dat în folderul greșit. Și din instinct am dat Ctrl-Z și Ctrl-Z de, cum să zic, șterge ultima acțiune pe care ai făcut-o, sau cum să zic, probabil știți. Bun, și ce s-a întâmplat? După ce am făcut asta, mi-am dat seama, bă, eu prima dată eram în folderul bun, adică pe card, când vreau să le șterg, și ca fraierul m-am panicat și am dat Ctrl-Z. Și ce s-a întâmplat? Cum ultima acțiune a fost de a le copia în laptop, s-o șterg și din laptop și de pe card. Și am rămas fără filmări. Și aveam acolo și niște faze mai interesante, în fine. Și a doua zi dimineața, eram destul de așa, adică mi-era și ciudă, știi că filmasem și eu primele clipuri, am avut niște faze mai interesante, că mi-am pârlit boosterul, cum căutam parcare pe Cehia, trebuie să mă dau cu spatele și veneau mașini mici, nu înțelegeau ce fac, asta nu înțeleg eu de multe ori, mă, frate. Dacă vezi că un camion dă cu spatele într-o parcare și spune avarele și vezi proiectoarele sau luminile de mașalier, bă, frate, înseamnă că vrea să fac un minut mai am. Înseamnă că vrea să facă o manevră, să iese de acolo, să puii mei, tu te pui în spatele lui sau te duci după el, să nu te mai vadă nici în oglindă, în puii mei. Poate îi mai dau și un claxon și nu înțelege, îți dă și el claxon, să duce în partea aia altă, dar dă după tine. În fine, și unde rămăsesem, că am tot început de la ce a început? Că m-am luat să povestesc. Da, că de unde mi-a început mie, de unde am luat, de unde am început eu să simt răceala asta sau virusul ăsta ce-a fost. E grav cu programul, că e program de 10 ore și nici aptitudine nu mai am foarte multă. Dar văd acolo că urmează parcarea. Eu sper să găsesc loc din prima. Ar fi frumos. E parcare cu pecul, dar nu știu ce să zic, Doamne ajută. Bun, și unde am rămas? Am șters atunci clipurile și a urmat a doua zi. Și a doua zi urma să vină dimineața un coleg să-ți facem schimb de niște mașini. Și acum, de atunci am început să filmez iar. Așa, și după aia, a doua zi de atunci era miercuri parcă. A doua zi, adică joi, vineri, am avut niște controale. Trebuie să stau pe parcare puțin. Și de atunci am început eu să simt că mă ia. Și aveam niște norofeni la mine, am început să bag. În fine, într-un final ajung sâmbătă seara acasă. Eram rupt de oboseală. Am băgat ore extra, că am mers să și livrez după aia. Bine, după aia n-am mai mers cu camion, am mers la garaj, am dat mașinile jos, le-am pus pe altceva și le-am livrat. În fine, am dormit duminică
Duminică dimineața m-am trezit tot așa, odată la 7. Eram înțepenit în pat, omule, nu puteam să mă învârt în pat, să mă întorc, să intru pe telefon, să nu puteam să fac nimic. După aia mă mai trezesc odată pe la 8:30, la fel, după aia pe la 10, la fel. După aia abia m-am trezit pe la 11:30 și m-am putut ridica din pat, dar nu îmi băgam de seamă că e ceva chiar grav. Mă simțeam destul de rău, am început să bag paracetamol preventiv. Am ieșit pe afară, am avut ceva treburi, de fapt am fost cu camera să mai filmez ceva, să văd cu un program de editare, am încercat să fac un reel. După aia vine seara, mă duc acasă, trec 80, că vine parcarea în 2 km. Mă duc acasă, mă pun să dorm. Bă, și noaptea mă trezesc așa, sufocat, nu puteam să respir, nu primeam aer. Știam că mor, mă, frate, simțeam că mă trage diavolul la el în pământ. În final am sunat salvare, dar au venit fără medic, mi-a zis să mă duc la spital. Eu nu am fost niciodată, cred că internat, numai dacă când eram mic, dar nu mi-aduc aminte și așa. Și nu prefer să mă ferez, mai ales că au zis, nu știu ce erau ăia, dacă nu erau medici înseamnă că erau șoferi, ce pui mei, asistenți, nu știu, în fine, au zis că iar e cu COVID-ul, cu ăsta m-au băgat în spereți, că dacă mă duceau la spital și mă băgau la COVID, cine știe ce se mai întâmpla, sau eram blocat pe acolo vreo 3 săptămâni sau cât te ține. În fine, ceva urât și le-am zis că nu, mi-au luat temperatura, aveam 39 și ceva. Da, și următoarele zile tot așa. Parcarea plină deja. Dacă găsește aici, deci o să fie o peripeție acum până găsesc un loc de parcare. Înțelegeți voi? Ce fac ăștia? Hai să vedem prima dată aici ce se întâmplă. Pe unde mă duc eu ca să ajung în parcarea aia. Aici, pe unde să mă duc. Deci nu știu unde o să mă parchez efectiv. Mai am 3 minute condus. 29 de amplitudine. E grav dacă nu găsesc aici un loc cumva să... Da, deci nu știu ce o să fac. Îl am pe ăsta care caută și el un loc în fața mea. Nu găsesc nimic. Uite, polovani de ăștia, ce enervează. De multe ori e așa, caută-ți parcare, ești obosit. Da, asta e meseria. Nu mă parchez și eu în spatele lui, oare? E grav. Își pare rău. Frate, trebuia să mă opresc eu, mă. Bine, parcarea aia mică. Oare ăla e colegul ce căuta și el parcare? Era în spatele meu. Aici așa mă și pun. Parcare. Hai măcar că nu a fost așa de grav. Programul de 10 ore la 10 ore și 17. Pățești. Asta este. Aș fi putut să scot un bon, poate, dar nu știu. Nu mai scot bon, că nu știu cât e de relevant, sincer. Tot scoteam bonuri înainte și de fiecare dată când mă opri la control și așa, le dădeam bonurile și nu interesa. Și de atunci am zis că bă, te consum eu rola degeaba. Și n-am mai scos bonuri. Bun, eu vă salut, drumuri bune colegilor și ne auzim data viitoare. Somn ușor.